Dar până la acel moment cu fotografiile, ne îmi face mare plăcere să-l invit alături de noi pe un om care a făcut foarte multe lucruri și care au legături cu integritatea. Și în momentul în care îl întrebam de introducere, mi-a spus: hai să fie simplu și să vedem despre ce e vorba. O să vă rog să-l primim în aplauzele voastre pe Cristian Dănileț, Consiliul Superior al Magistraturii. Mersi. Bună ziua tuturor! Mie îmi pare rău că nu m-ați invitat să fac și eu poze aici cu tinerii, căci mă simt tânăr, deși am 16 ani în justiția română, împlinesc 40 de ani anul acesta și constat aici din întrebările pe care voi le-ați pus, provocările pe care mi le-ați adresat, că ele nu se potrivesc cu prezentarea mea, astfel încât voi renunța la ceea ce am pregătit și o să încerc să mă adaptez la ceea ce aveți voi nevoie să aflați de la mine. Câteva cuvinte în ceea ce mă privește. Am terminat facultatea de drept la Iași în 1998, an în care am susținut un concurs național pentru a intra în magistratură. Am vrut să devin procuror, locuri în anul acela s-a scos numai pentru judecători, astfel încât am susținut concursul pentru judecători, l-am luat din prima și la nici 23 de ani am ajuns judecător în România. 6 luni am fost stagiar. Apoi am susținut un mic colocviu, un mic examen pentru a putea intra în sala de judecată și a face dreptate, a statua asupra destinelor oamenilor la nici 24 de ani. Am trecut prin imense provocări, mi-am dat seama că pot să fac carieră în justiție, pot să ocup anumite funcții din care aș putea schimba ceva în bine, astfel încât în cursul carierei mele am ocupat mai multe funcții importante, de exemplu vicepreședinte la o judecătorie, șef la o asociație profesională a magistraților, consilier al Ministrului Justiției și în prezent ocup funcția de membru în Consiliul Superior al Magistraturii, un organism care în România se ocupă de gestionarea carierei judecătorilor și procurorilor. Pentru că întâlnirea de astăzi este una despre valori, aș vrea și eu să vă vorbesc despre o valoare la care țin foarte mult și anume justiția. Poate că pare într-un fel curios, paradoxal, de ce justiția este o valoare, cum poate justiția să fie o valoare când noi ne ocupăm de fapt în general cu represiunea. Ceea ce vedem astăzi la televizor, într-adevăr, este mai mult despre o poveste despre justiția penală, o justiție represivă în care oamenii care încalcă legile ajung să fie trași la răspundere pentru acestea. Ei bine, justiția română se ocupă cu foarte multe lucruri. De fapt, doar 12% din atribuțiile noastre vizează justiția penală, în rest vorbim de alte tipuri de cauze pe care le soluționăm, de la cele privind pământurile, la cele privind succesiunile, la cele privind contractele, minorii, actele emise de autoritățile publice, actele emise de organismele fiscale și așa mai departe. Ei bine, nu prea se știe despre aceste lucruri de către public, pentru că, în general, televizorul transmite chestiunile mai atractive, chestiunile care fac rating. De ce justiția însă este o valoare? Pentru că în ultimii ani, măsurând încrederea populației în justiție, s-a constatat o creștere extraordinar de favorabilă. Și anume, dacă în urmă cu 10 ani de zile, la momentul debutului reformei din justiție, încrederea populației în justiție era undeva la 20-22%. Astăzi ea s-a dublat. Mai mult, încrederea în instituțiile de forță ale justiției, mă refer aici la departamentul, la Direcția Națională Anticorupție și șeful acestei direcții, încrederea depășește 55%. Cum se explică acest lucru? De ce astăzi oamenii au încredere în justiție? Într-o Românie în care, în general, nu avem încredere în nimic. Nu avem încredere în Parlament, nu avem încredere în Guvern, nu avem încredere în Poliție, nu avem încredere în autorități în general. De ce cred românii, de ce au început să aibă românii încredere în justiție? Opinia mea este pentru că românii au văzut că justiția începe să funcționeze în România, că oameni care erau intangibili până mai de unăs au ajuns în închisorile patriei,
Pentru că, de fapt, oamenii au speranță de la justiție că este un fel de rezolvare, poate fi un fel de rezolvare a problemelor sociale. Spuneam că este un paradox pentru că, în mod firesc, problemele sociale nu le rezolvă justiția. Avem o clasă politică, avem un întreg aparat administrativ care ar trebui să se rezolve, prin care ar trebui să se rezolve aceste probleme sociale. De ce așteptăm de la justiție? Cine să o facă din justiție? Judecătorii și procurorii au o pregătire juridică. Noi trebuie să soluționăm litigii pe care le avem și nu să rezolvăm probleme politice sau probleme administrative sau, în general, probleme sociale. Cu toate acestea, lumea apelează la justiție. Știți câte cauze avem într-un an de zile de soluționat în instanțele din România? Cam câte? Ziceți, de ordinul sutelor de mii, zecilor de mii, milioanelor? Zeci de mii, mai mult? Sute de mii, mai mult? Milioane, câte milioane? Mai mult. 3,3 milioane de dosare. Deci, atenție, notați-vă cifra asta. 3,3 milioane de dosare sunt de soluționat în România. Câți cetățeni are patria asta? Cât? Nici noi nu mai știm exact, în funcție de referendum. 18, 19, 20, să spunem 20 de milioane, da? În fiecare dosar sunt implicate în medie două persoane. La 3,3 milioane de dosare ar însemna că avem undeva la 6 milioane și ceva de cetățeni. Dar hai să spunem că nu 6, să spunem că 6, dar nici măcar 6, să spunem că sunt 5. Hai nu 5, să spunem că sunt 4 milioane de cetățeni implicați anual în dosarele din România. 4 milioane de cetățeni din cei 20 de milioane înseamnă 1 din 5, da? Dar eliminăm copiii și mă rămân 1 din 4. Atenție mare, 1 din 4 adulți se judecă anual în România pentru ceva. Vă dați seama? Cu alte cuvinte, odată la 4 ani, toată populația adultă din România trece prin instanțe, trece în fața unui judecător. Ce vă spune acest lucru? Păi, poate să ne spună, depinde cum vrem să interpretăm. Poate să ne spună că populația are încredere în justiție și atunci vin toți grămadă la noi să le rezolvăm problemele. 1 din 4, adică în 4 ani toată populația vine la noi să le rezolvăm problemele. Mai poate să ne spună altceva, că nu funcționează administrația, că nu funcționează mecanismul de adoptare a soluțiilor politice. Mai poate să ne spună altceva, că s-au adoptat soluții care ne mulțumesc populația. Și atunci contestă în justiție foarte mult. Ne mai poate spune ceva acest număr, că avem o populație intolerabilă la anumite acte. Suntem grozav de certăreți. Și ne mai poate spune ceva, că nu avem un mecanism de soluționare a cauzelor în afara curților, cum avem în sistemul anglosaxon, de exemplu, ADR-ul, cum ar fi medierea, arbitrajul, concilierea și așa mai departe. Prin urmare, avem o problemă structurală în România. Ceva nu merge. Ce anume? Dacă aș fi politician și ar trebui să candidez la alegerile din România și nota bene pentru cei care vreți să deveniți politicieni, vă dau un pont. Cum ați putea să faceți promisiuni credibile ca să fiți aleși? Păi ar trebui să mergeți la nevoia omului. Unde găsiți nevoile oamenilor? Cum le aflați? Mergeți pe stradă și întrebați ce nevoie ai? Ce probleme ai? Nu? Păi vă duceți la singurul mecanism, odată la 4 ani, toți românii merg pe acolo, adică vă duceți la justiție. Și întrebați simplu, care sunt cauzele pentru care românii s-au judecat în urmă cu 4 ani? Primele 10 cauze. Vă dați seama că de atâția ani în România post-decembristă, nici măcar un singur politician nu s-a gândit la acest lucru? Să vină la noi la justiție, de exemplu la mine la CSM, unde am statistica pentru toată țara, și să ne întrebe, onorat CSM, care sunt primele 10 cauze în materie civilă pentru care se judecă românii? Le-am luat pe primele 10 din ultimii 4 ani, aflăm problemele și apoi avansăm soluțiile, adică venim cu promisiunile și eventual măsurile lor de implementare. Sau în materie penală. Care sunt infracțiunile care se comit cel mai mult în România? Apropo, știți?
Pentru ce se judecă românii în materie penală? Care este infracțiunea cea mai numeroasă care se comite în România? Nu este furtul. Vă spun că la nivelul judecătorilor, cea mai frecventă infracțiune care se judecă este infracțiunea de circulație pe drumurile publice cu alcoolemie, depășind limita legală. Vă dați seama? Și să vă dau un exemplu de politică penală prost făcută, după părerea mea. Deci mie statistica mi-arată la CSM că numărul de infracțiuni la legea circulației au crescut an de an. Știți ce s-a întâmplat prin nou cod penal, intrat în vigoare anul trecut? Nu! Sancțiunea pentru circulație pe drumurile publice cu alcoolemie era închisoare de la 1 la 5 ani, pe vechiul cod. Pe nou cod este închisoare de la 1 la 5 ani sau amendă penală. Cu alte cuvinte, legiuitorul a scăzut forma de represiune împotriva infracționalității la legea circulației, deși numărul de infracțiuni la legea circulației a crescut. Vă mai spun ceva, numărul de furturi, că mi-ați spus cu furturile. Da, statistic, numărul de furturi și de tâlhării a crescut în România. Ce face legiuitorul nou cod penal? Scade pedepsele pentru furt, scad pedepsele pentru tâlhărie. O altă infracțiune de care încă nu se vorbește în România și care, statistic, a crescut ca și număr, este infracțiunea de omor. Ați auzit vreo politică penală în privința omorului? Ați auzit dezbateri la televizor cu privire la omor? Nu, auzim dezbateri cu privire la corupție. E bine și așa. E bine și așa, lumea trebuie să știe că se comite acte de corupție, că există un mecanism anticorupție care funcționează, dar credeți-mă, corupția sau anticorupția este doar o mică feliuță din ceea ce se ocupă justiția. Prin urmare, cetățeanul român a început să creadă în justiție datorită, și iarăși un paradox, datorită televiziunii. Televiziunea, în ultimii 4-5 ani de zile, a început să redea din ce în ce mai multe informații în legătură cu justiția. De ce spun paradoxal? Pentru că în țările civilizate nu se întâmplă așa ceva. În țările civilizate, justiția are loc în sălile de judecate. În România asistăm la o justiție paralelă. Mass media preia informația despre un dosar din justiție, o prelucrează, o manipulează, după care ne-o livrează. Iar noi, privitorii la televizor, spun asta pentru că românii când nu au ce face, nu au locuri de muncă, ori sunt pe internet, ori sunt la televizor, stau seară de seară la televizor să urmărească știrile. Dar știrile nu sunt doar informații transmise brut, obiectiv, fidele, ci știrile de fapt s-au transformat în talk show-uri care zăpăcesc cetățeanul. Dacă te uiți la un post, ai impresia că toată lumea este coruptă, că procurorii au adevărat o ofensivă împotriva corupților, că toți din jurul tău trebuie băgați la pușcărie. Dacă te uiți pe alt post, o să afle că procurorii sunt abuzivi, că judecătorii sunt cumpărați, judecătorii sunt prieteni cu procurorii și, bineînțeles, procurorii sunt toți ai nu știu cărui om politic. Prin urmare, săracii ăia din pușcărie toți sunt nevinovați. Zic, cetățeanul nu mai știe la ce să se uite, nu mai știe care este adevărul. Și are și un fel de reticență în a se deplasa singur, de exemplu, la sursele oficiale și a verifica care este fundamentul unei anumite știri. Noi preluăm ce zice televizorul, dar nu deschidem, de exemplu, site-ul unui parchet sau site-ul unei instanțe să vedem un comunicat de presă oficial. Cu toate acestea, ziceam, paradoxal, telejustiția a produs un efect neașteptat. Oamenii, văzând că lucrează mecanismul judiciar, au început să-și pună speranțe în el. Și a crescut încrederea, adică percepția cetățeanului cu privire la corectitudinea actului de justiție sau speranța lui a început să crească și în același timp au început să crească numărul de denunțuri. Adică oamenii astăzi, când sunt victimele unor infracțiuni sau martori ale unor infracțiuni, nu mai sunt descurajați în a formula plângeri sau denunțuri, pe teoria că lasă, nu mai fac plângere, că oricum nu se întâmplă nimic. Nu! Au văzut la televizor că se întâmplă ceva și atunci vin cu plângere sau denunț la organele judiciare. Din acest motiv, vedem la televizor din ce în ce mai multe denunțuri care sunt urmate de dosare penale. Ziceam aici că dumneavoastră sunteți interesați de valori și eu afirm
că justiția prin sine este o valoare. Este o valoare socială, pentru că astăzi justiția este un punct de reper al sănătății unei societăți. Dacă vrem ca o societate să funcționeze, avem nevoie de 3-4 pârghii importante. Avem nevoie de educație, și asta este pe termenul lung, și părerea mea că prioritatea oricărei guvernări trebuie să fie educația. 2. Avem nevoie de sănătate și trebuie să ținem la medicii și asistentele noastre să nu plece în străinătate, ci să ne ajute pe noi, pe părinții noștri, pe bunicii noștri, care nu își permit să plătească spitale private sau să meargă în străinătate. Apropo, știți cât de costă întreținerea unui deținut în România? 2.500 de lei pe lună. Spuneți aici, ridicați mâna, câți părinți aveți care câștigă 2.500 de lei? Sau bunici? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 mâini. Cât este alocația unui copil? 40 de lei. Pentru un deținut, în fiecare lună cheltuim cu întreținerea lui, deci tot ceea ce înseamnă, de la programul educativ din penitenciar până la plata salariilor pentru gardieni, 2.500 de lei. Iar când iese din penitenciar, să nu vă închipuiți că poate fi reintegrat în societate. A, poate cei gulerele albe, da, pot fi reintegrați, că ei au avut grijă să își pună la adăpost anumite resurse, dar infractorii ordinari, de zi cu zi, ei nu se vor putea reintegra. Nimeni nu va angaja un om cu cazier. Nimeni nu va investi într-un astfel de personaj. Și atunci ce are de făcut? Hoțul. Exact. De ce? Să se întoarcă înapoi în penitenciar, unde are casă, unde are masă, unde are program. Și sincer, după condițiile din penitenciar, eu am stat mai prost în facultate decât stau eu acum. Dar revenim. Ziceam că o guvernare sănătoasă ar investi în educație, ar investi în sănătate și ar investi în justiție. De ce? Pentru că noi, de ce în al treilea rând? Pentru că noi intervenim întotdeauna post factum. Adică întâi se petrece răul și apoi intervine justiția. Pe când educația ar avea rolul de a preveni răul, ca oamenii să nu mai ajungă în justiție. Cine știe, poate dacă ar funcționa educația cum trebuie, cei din justiție deja ar cunoaște primele trimiteri în șomaș. Ceea ce între noi fie vorba după cifrele indicate mai sus, nu se întâmplă. Ați spus de valori și dacă se schimbă valorile în timp. Nu știu dacă se schimbă valorile, dar e cert că cei care lucrează în acest domeniu încetul cu încetul își sedimentează valorile. Pentru mine, la început, cel mai important a fost să învăț legea, să memorez coduri, să memorez manuale, să găsesc în dosar tot felul de soluții prin care să scap de dosare, nu să rezolv dosarele, să găsesc nereguli de procedură, să resping dosarele și așa mai departe. Adică eram extrem de tehnic. Viața m-a învățat însă că oamenii apelează la justiție ca să-i ajut să-și rezolve problemele. Viața mea a învățat că atunci când ai în fața ta o cauză, ea nu se rezolvă la simplul dosar din fața ta cu două coperți conținând înăuntru niște file. Pentru că dacă ar fi așa, înseamnă că datoria mea de magistrat ar fi să mai adaug o filă la sfârșit pe care să o intitulez hotărâre judecătorească, am închis cazul, l-am raportat, un dosar intrat, un dosar soluționat. Dacă aș face așa ceva, aș fi un funcționar, nu aș fi un judecător. De ce funcționar? Pentru că și funcționarea aplică legea. Te duci cu o cerere la primărie, la ghișeu, vrei un loc de parcare, de exemplu, nu? Depui o cerere, primești un număr, după câteva zile ești chemat sau primești răspuns acasă cu soluția dată. Și acolo s-a aflat cineva care a aplicat legea. Este respectivul judecător? Nu. Omul când ajunge în fața unui judecător se așteaptă la ceva. Ce anume? Păi, în primul rând, indiferent de vârsta lui, și să știți că majoritatea sunt, cred că media este între 35 și 40 de ani, în primul rând se așteaptă de la judecător să fie competent, să-i cunoască dosarul. În al doilea rând, omul nu vrea să fie tratat așa cum este tratat de funcționare de la ghișeu. Cu părere de rău o spun, în România încă nu se cunoaște ce este acela serviciu public. În România încă ești aproape că te simți prost când deranjezi omul din spatele ghișeului, care fie vorbește cu colega ultimele bârfe ale zilei,
Fie vorbește la telefon cu cineva din familie, i-ai dus, nu i-ai dus copilul, s-a răcit copilul și așa mai departe, fie nici nu se află la ghișeu și aproape că tu te simți prost că stai în fața ghișeului și aștepți să-ți vină rândul la un funcționar care nu empatizează cu tine. Ei, nu lucrul ăsta trebuie să se întâmple în fața unui judecător, pentru că dacă tu ai ajuns la judecător, înseamnă că apelezi la ultima entitate, la ultimul organism care îți poate rezolva problema după ce ai parcurs o grămadă de pași intermediari, unde tot timpul ți s-au respins drepturile. Așadar, tu când ajungi la judecător, ajungi cu ultima ta speranță. Iar omul ăla trebuie să-ți transmită ție ceva. Un judecător, să știți, după părerea mea, nu este cel care știe codul pe de rost. Chiar stau și mă întreb dacă este treaba unui magistrat să memoreze un cod. De fiecare dată eu când intram în sală, intram cu codul. Nu știu de ce trebuie să examinăm studențe la drept, care au deja o licență, adică au dreptul de a profesa într-un domeniu juridic, de ce trebuie să le dau teste grilă din cod? Cuvânt cu cuvânt. Fac un test grilă, modific un cuvânt și dacă n-ai pus X acolo, înseamnă că nu ești bun. Am codul tot timpul în față. Ce fel de judecători așteaptă oamenii? V-am spus, mai întâi cred că aștept să fie competent. Apoi cred că ai nevoie să comunici cu el. Ai nevoie să discuți, tu de asta ai ajuns în fața judecătorului, să discuți cu el și el să te asculte și el să-ți transmită ție unde este nelămurit, ce mai trebuiește de completat în cauza ta ca să-ți rezolvi problema. Cred că judecătorii trebuie să se definesc prin abilități non-juridice. Cred că în profilul unui magistrat autentic trebuie să se regăsească tot mai multe abilități non-juridice. Cum vorbește, cum se îmbracă, cum comunică, cum tratează părțile. Doar într-un fel poți trata un minor față de o băbuță. Într-un fel poți trata, nu știu, un bărbat potent, cu studii universitare, față de o femeie care tocmai a trecut printr-un viol. Cu altfel trebuie să le vorbești acestora. După cum, într-un fel pot soluționa o cauză care este al unui reclamangiu pe care îl ai în 300 de dosare într-un an de zile introduse și altfel soluționez cauzele, de exemplu, cu minori. Unde un părinte vrea să-și vadă copilul de urgență, celălalt părinte interzicându-i acest drept. Deci ai nevoie de o anumită sensibilitate. Ce anume definește un judecător? Și aici vă dau răspunsul că ziceați, care întrebați dumneavoastră la un moment dat dacă s-au schimbat valorile între timp. Și vă spuneam că nu, eu cred că de fapt s-au cimentat. O valoare pe care aș vrea să o regăsesc la judecător este omenia. Aș vrea să văd că oamenii, judecători, discută cu oamenii justițiabili despre cauzele lor. Deci iată o valoare instituțională de care v-am vorbit, și anume justiția, și o altă valoare la nivel personal, dacă vreți, omenia. Ați mai întrebat de greșeli, dacă am făcut greșeli în cursul timpului. Știți cum e vorba aia? Omul din greșeli învață. Și din fiecare greșeală am avut de învățat. Cea mai mare greșeală pe care am putut face a fost să mă încred la un moment dat în niște oameni care mi-au fost alături, mi-au fost prieteni buni, m-au însoțit. Am crescut împreună, am evoluat împreună în sistem, dar atunci când am dat de greu, m-au abandonat. Doi prieteni extrem de buni, care în momentul în care am avut nevoie mai multă de ei, m-au abandonat. Și mi-am pus întrebarea, de ce mi se întâmplă acest lucru? De ce prietenii mei pentru care mi-aș fi donat un organ la un moment dat, au ajuns la un atac mediatic extrem de puternic împotriva mea și a lor, ei să se întoarcă cu spatele să plece și să mă lase singur. Deși de fapt n-a fost o greșeală, asta a fost o lecție extraordinară. Pentru că mi-am dat seama că eu greșisem undeva. Nu atât în faptul că am selectat persoane care nu meritau în preajma mea, nu. I-am selectat la acel moment pe cei mai buni în preajma mea. Ci am greșit datorită faptului că aveam așteptări mai mari. Și atunci am învățat, și lecția asta a fost, să nu am așteptări de la ceea ce fac.
Da, sigur, mi-ar conveni să fiu lăudat, să fiu periat, să mi se spună ce bun, ce înalt, ce frumos, ce deștept, ce bine faci lucrurile. Nu, nu mă aștept la așa ceva. Oamenii nu pot fi schimbați de la o anumită vârstă. O societate nu poate fi schimbată peste noapte. Ci există niște schimbări care se produc în timp, odată cu generațiile, pe cale naturală. Adulții, în general, sunt foarte greu de schimbat. Au o grămadă de prejudecăți, sunt rodul unei educații cu carențe și este greu să accepte acest lucru. Și atunci mi-am spus că dacă este să fac niște lucruri în viață, mai departe, profesionale sau personale, este să le fac cu totul dezinteresat. Acesta este motivul pentru care, și legând aici cu capitolul de educație, pentru care, începând în urmă cu 2 ani de zile, am înțeles că trebuie să dau ceva înapoi societății care m-a produs, dacă vreți să spun, dacă mă lăsați să spun. Adică cum aș putea eu, personal, ajuta să evolueze societatea fără să aștept pe margine să spun trebuie să se facă asta, de ce nu se face asta? Am încetat să mai fiu critic. Am încetat să mai fiu pesimist și am spus, ok, tu cu toții știm problemele, haideți să găsim soluțiile. Mâine, ce am eu de făcut? Și atunci, împreună cu alți colegi, am gândit un proiectel de educație juridică în școli și licee. Poate ați auzit unii dintre ei de acest proiect. Și am profitat de faptul că anul trecut a intrat în vigoare acest cod și încă unul, codul de procedură penală. Ăsta e codul penal. Foarte greu. Tehnic. Uitați câte foi. 400 și ceva de articole. Vreo 260 de infracțiuni. Le știți? 260 de infracțiuni de nou cod penal. Vă spun eu că le știți. Că dacă nu le-ați fi știut, le-ați fi încălcat. Și dacă le-ați fi încălcat, astăzi nu ne-am fi întâlnit aici. Deci cu siguranță ați respectat acest cod penal. Cu siguranță îl respectați. Cu siguranță știți articole din el. Dar copiii de la 14 ani știți că răspund penal în România? Un copil care la 14 ani comite o faptă din acest cod și ajunge în fața unui judecător, va trebui sancționat. Cum află copiii despre acest cod? Complicat. Cine le spune? Dirigintele, profesorul, părinții? Complicat. Părinții n-au astăzi timp să stea cu copiii. Dirigenții, acolo unde se mai țin ore de dirigenție, le înlocuiesc cu orele de matematică, de fizică și așa mai departe. Profesorii ceilalți nu prea au timp. La educație civică se învață ceva despre organizarea statului, despre anumite principii, dar nu se mai merge în amănunt. Și atunci cred și am găsit de cuvință ca judecători, procurori, avocați să înceapă să meargă în echipă prin școli să explice copiilor dispozițiile din noul cod penal și să profităm de acest lucru pentru a populariza cumva activitatea judiciară, să le explicăm copiilor și ce înseamnă să fii judecător, și ce înseamnă să fii procuror, și ce înseamnă să fii avocat, și cu ce se ocupă justiția, și așa mai departe. Ei bine, împreună cu colegii din poliție, am tradus acest cod pe înțelesul copiilor. Și a rezultat această broșurică. E, parcă e mai ușor de frunzărit. Nu sunt așa de multe pagini, sunt și cu desene, mai ușor de înțeles pentru copilași, și totul este într-un limbaj extrem de simplu, pe înțelesul lor, dar și a vostru, dacă nu aveți studii juridice, sau a părinților voștri, pentru că unii au dus manualul acasă și am primit felicitări chiar de la părinți care l-au citit. Manualul acesta ar fi trebuit tipărit. Instituția mea însă spune, instituția unde lucrez, păi noi nu ne ocupăm cu educația juridică, noi ne ocupăm cu cariera magistraților. Școlile spun, păi noi nu avem buget pentru așa ceva. Zic, ok, bun, am scos bani din buzunar și prima mie de exemplare am tipărit-o eu. Le-am dat-o colegilor mei cu care merg în echipă prin școli și licee și aceștia l-au distribuit claselor de copii. Mâine, de exemplu, mă duc la liceul Lazar, invitat de o colegă de-a mea care are fiica acolo și voi duce 36 de exemplare din această cărțulie tipărite pe banii mei. Să o distribui copilașilor. Știți ce mă gândesc? Că o cărțulie de asta face cam 2 lei și 80. 3 lei. Mă gândesc că 3 lei poate face diferența dintre un viitor infractor sau un viitor om onest. Statul nu își permite să investească 3 lei pentru acest lucru. Dar ne vom permite să investim 2500 de lei pentru tratamentul unui deținut.
M-am dus la Ministerul Justiției și am găsit o falie, am găsit un secretar de stat care a identificat o resursă financiară pentru 5.000 de exemplare. Dar știți câți copilași avem în școlile din România? Undeva la 2 milioane și ceva, într-adevăr. 2 milioane și ceva de copii. Mă gândeam ce ar fi dacă atunci când împlinești 14 ani și primești buletinul, să primești și o cărțulie de astea. Și se spune, poftim, de asta să dai buletinul, ai cartea de identitate, ai 14 ani, răspuns penal. Din seara asta, de la orele 00, răspuns penal. Dar poftim și cărțulia care îți explică ce ai voie să faci și mai ales ce nu ai voie să faci. Ei, lucrul ăsta pe care vi l-am spus așa, astăzi, acum, aici, nu a fost ca să mă laud eu pentru un proiect care între noi fie vorba este extraordinar, ci a fost ca să vă arăt cum un om sau un grup mic de oameni poate determina o schimbare uriașă. Închipuiți-vă că undeva peste 2-3 ani de zile vom avea în curicula școlară lecții de educație juridică. Peste 3 săptămâni când avem școala altfel, acea săptămână a școlii altfel, vom lua copilașii din școli și licee și vom duce în sălile de judecată. Să vadă, atenție, nu unde sunt judecați infractorii, ci să vadă unde există profesioniști care îi apără pe ei, oamenii corecți. Pentru că justiția se ocupă cu redresarea, cu restabilirea drepturilor încălcate. Obiectivul justiției nu este trimiterea în închisoare a oamenilor, așa cum vedem seară de seară la televizor, ci obiectivul justiției este repararea drepturilor încălcate, restabilirea drepturilor încălcate. Obiectivul justiției este ocrotirea oamenilor cinstiți și onești, așa cum suntem majoritatea. Și, în secundar, tragerea la răspundere a celor care încalcă legea. Prin urmare, legea trebuie respectată de fiecare dintre noi. Și aici, marea mea, dacă vreți, iluminare care s-a produs la un moment dat, când am realizat că nu justiția este pe primul plan, așa cum credeam până acum 2 ani de zile, ci legea. Legea trebuie să fie pe primul plan. Legea este o valoare socială pe care, dacă cu toți am respectat-o, lucrurile ar merge excelent în România. De fapt, nici n-am mai avea nevoie de justiție. Închipuiți-vă că suntem liberi în momentul în care noi respectăm regulile. Vă vine să realizați lucrul ăsta? Puteți realiza? Cum adică sunt liber dacă respect niște reguli? Da. Pentru că legea nu este ceva care te strâmtorează din activitate. Închipuiți-vă că aveți un cerc. În interiorul cercului te miști cum vrei. Aceasta este libertatea. Iar cercul îl denumim lege. Tot ce în afara cercului este abuz. Iar noi, fiecare dintre noi, suntem liberi și învățăm să trăim într-o democrație liberală. Citiți articolul 1 din Constituție, în care spune că suntem un stat în care avem instaurat o democrație de factură liberală. Și aș întreba, câți dintre noi știm ce este liberalismul? Și dacă nu știm, tocmai v-am explicat. Liberalismul este acea doctrină care pune accent pe libertate, în care omul este liber atât timp cât respectă regulile. Încerc să închei aici. Una din întrebările pe care o pun copiilor când mă duc la astfel de cursuri de educație juridică, știți care este? Ce se întâmplă dacă nu respectăm o regulă? Și îi spun, păi suntem sancționați. Și atunci eu trec la un exemplu. Știți că există o regulă potrivit căreia cel care are un animăluț, un cățeluș și îl scoate la plimbare, trebuie să aibă și o măturică și o punguliță să-i strângă resturile? Știți că există această regulă? Ați citit undeva cine a emis-o, când a emis-o? Nu, dar știți că există. E bun. Așa și cu codul penal. Nu l-ați deschis, dar știți că există niște reguli în el. Bun, revin. Ce se întâmplă dacă încălcăm acea regulă cu măturica pe care nu o avem și cățelușul își face nevoile undeva acolo în nisip? Ce se întâmplă? Și voi cu toții mi-ați spus, gata, mi-ați și spus câțiva de acolo. Amendă. Nu. Nu. Cățelușul tocmai și-a făcut nevoile într-o groapă de nisip, unde vin copiii mei, ai dumneavoastră, frățiori de-ai voștri mai mici, și se joacă cu mânuțele acolo, și-și construiesc castel de nisip, și mai bagă în guriță. Ce se întâmplă? Se îmbolnăvesc, da? Poate unii și mor din cauza asta. Deci ce se întâmplă când cineva încalcă o regulă? Altcineva suferă. Atenție, nu vorbim de reprimare, nu vorbim de amenzi, nu vorbim de închisoare.
altcineva circulă, altcineva suferă. Ei, același lucru se întâmplă și la circulația pe drumurile publice. Degeaba sunt eu pieton cinstit și onest și stau la colțul bordurii și aștept să se schimbe culoarea roșie a semaforului în verde. Pentru că dacă eu pășesc pe verde, dar alt cetățean care conduce un autoturism încalcă o regulă și trece pe roșu la el, voi suferi eu, cel care am respectat regula. Deci ce vreau să vă spun aici? Vreau să vă spun că de fapt suntem liberi în momentul în care toți cetățenii sunt liberi. Și anume în momentul în care cu toții respectăm regulile. Legile sunt de fapt făcute ca să fie respectate, nu ca să fie încălcate așa cum suntem noi educați de mici. Și în fine, m-ați întrebat aici, sau ați fi vrut să vă răspund la întrebarea ce este succesul sau cum se ajunge la succes. Prin perseverență. Am luat atâtea lovituri și atâtea șuturi, vă spun drept, dar ceva din interiorul meu, nu știu cum să definez. De multe ori asimilez cu un fel de flacără care arde aici undeva, din care îmi și culeg energia pentru o grămadă de activități în care sunt implicat. Alte ori poate este doar intuiția, o formă superioară de rațiune, dar iară mă laud. Nu, cred că este ceva care mă îmboldește, care îmi dă curaj, care îmi spune că fac bine ceea ce fac și trebuie să perseverez. Vă spun că am certitudinea că activitățile mele de popularizare a justiției, de popularizare a legii, de mers prin școli și licee, de mers la televizor, de utiliza Facebook-ul și blogul în mod excesiv chiar, am sentimentul că aceste activități sunt bune. Am sentimentul că aceste activități ajută cumva ca justiția și legea să vină mai aproape de cetățean. Pentru că, nota bene, legea nu are ca destinatar organele judiciare. Legea are ca destinatar pe fiecare dintre voi. Și în fine, dacă regret sau nu cum am ales profesia, vă spun că atunci când am dat la drept, sincer vreau să devin polițist. La vremea aceea făceam arte marțiale, văzusem primii cagulați la televizor și mi-închipuiam că o să fug pe stradă după infractori, o să-i prind, o să-i bag în dubă și o să-i aduc la procuror care să se ocupe de ei. Așa îmi imaginam viitorul meu undeva la 17-18 ani. Când am ajuns la drept, am vrut să devin procuror. Că am spus, domnule, nu pot să fiu judecător, să stau acolo la o masă, la o tribună, să dau soluții. Ce greu trebuie să fie asta, să dai soluție, să bagi oamenii în închisoare sau nu. După cum v-am spus, însă soarta a făcut să ajung judecător, nu regret nicio clipă acest lucru. Și sunt atât de mulțumit că această profesie mă oferă un anumit prestigiu, o anumită prestanță, îmi oferă o anumită autoritate și îmi oferă, dincolo de statutul favorabil, să spunem pachetul salarial, etc., siguranța în profesie, îmi oferă cadrul în care eu mă pot mișca. Nimeni nu poate face nimic, nu mă poate muta, nu mă poate, revoca din funcție, nu mă poate sancționa în niciun fel într-o astfel de profesie. Am libertatea cuvântului, pot să mă întâlnesc cu oameni simpli sau cu oameni cu foarte mare pregătire, să discut de la egal la egal. M-am întâlnit cu președinți de stat, cu ambasadori, cu miniștri, cu parlamentari, după cum m-am întâlnit cu oameni simpli, cu elevi, cu liceeni, chiar și cu oameni fără studii. Din când în când o să urmăriți, dacă îmi urmăriți Facebook-ul, scriu un anunț acolo. Mâine sunt în localitatea cutare, cine vrea să vină la un suc? Și ne vedem la o terasă undeva. Bine, nu-i niciodată suc, că consumăm altceva, dar asta e pentru PR. Mă întâlnesc cu oamenii simpli. Oamenii vor să vadă judecători, vor să vadă procurori și eu mă bucur acest lucru. Suntem oameni normali. Odată am fost și noi elevi sau studenți, am fost și noi copii, am comis și noi greșelile noastre și din toate astea am avut de învățat. Și cred că mulți, foarte mulți dintre colegii mei care sunt onești, care sunt extrem de bine pregătiți profesional și țineți minte, colegii mei rezolvă problemele din România odată la 4 ani cu toată populația adultă din România. Așadar, cred că acești colegi ai mei merită respectul nostru, merită încrederea noastră și, dacă vreți, merită să ne punem speranțele în ei. Eu vă mulțumesc! Mulțumim frumos! A fost Cristi Dănileț, CSM.
Magistratură, mulțumim frumos, am văzut și legătura între integritate, lege și justiție.